Au terminat un împrumut și fac altul. Își plătesc facturile la întreținere și impozitele la locuințe. Este povestea tristă a sute de bunici vasluieni care dau sărăcia de pe un număr pe altul și își măsoară existența în ratele plătite lunar la Casa de Ajutor Reciproc a Pensionarilor. Pentru aceștia, fiecare zi a devenit o luptă acerbă pentru supraviețuire. Asta ce-i? Asta e matale. Da, e mea. Stai leacă. Stai leacă, de matale câți ai? Nu mai e matale? Doi. M-am mai împrumutat odată și acum e al doilea oară. Câte 2 milioane pe lună dau vechi. 200, cum ar fi noi. Noi vorbim tot pe vechi. Cât luați? 22. Da. Vă sunt folositori? Da. Abia am ceva de făcut la ce n-am terminat. Ca să poți termina. Mai împrumutăm, mai facem un ceare. Ca să mergem și la tratament. Dacă nu ne tratăm, ce facem? Zeci de bătrâni au bătut încă din primele zile ale noului an la poarta Casei de Ajutor Reciproc a Pensionarilor. S-au pregătit oamenii ca să aibă cu ce-și plăti taxe, impozite, ca să poată beneficia de bonusul de 10%. Plus de asta vine lunile de iarnă, care trebuie să gândească, trebuie să plătească termo și care sunt de la satele componente. Aia trebuie să cumperi lemne și s-au aprovizionat față de anul trecut, sunt mai mult de cu 30% față de aceeași perioadă anului trecut. Și va merge în continuare situația asta. În luna decembrie anului trecut, Casa de Ajutor Reciproc a Pensionarilor a acordat 175 de împrumuturi în valoare de peste 223.000 de lei.